Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru joi, 18 iunie. Este o zi așa cu multă energie, doar că e o zi în care eu sunt de părere că e nevoie să nu tragem concluzii pripite, să nu ne grăbim în anumite reacții pe care le avem. Da? Este o zi de joi care ne invită să fim mult mai atenți pe tot ceea ce ține de informație și mai mult decât atât poate să fie și o zi de joi care predispune și spre urgolii și spre drame. Da? Acum e o zi cu foarte mari emoții, să știți, suntem în arcana majoră Luna și faetonul, deci o zi în care poate trebuie să fim puțin atenți și pe drumuri, dar poate să fie și o zi în care să ne fie teamă în ce direcție să virăm, da? Ori la dreapta, ori la stânga. De asemenea, să știți că este o zi care ne invită să punem totuși puțină frână, da? În viața noastră, cu toate că o să fie ușor mai complicat. Da? E posibil să ne fie teamă, știu eu, de necunoscut, doar că teama asta, să știți că vine dintr-o lipsă de informații. Da? Dintr-o lipsă de informație, deci joi e nevoie să ne informăm cu atenție, da? Și să nu ne speriem la la primul zvon care apare. Pentru că există marea posibilitate ca undeva să ne grăbim, da? Să spunem gata, știu eu sigur că e pe acolo. Poate nu e, da? Poate e pe dincolo. De asemenea, poate să fie și o zi în care energia feminină este foarte, foarte puternic impactată. Da? Luna în continuare e prin Leu, face un trigon cu Saturn, da? Face și un trigon cu Lilith din Săgetător, deci poate să fie o zi care ne invită. Pe de altă parte, să avem curajul necesar să ne ascultăm acea voce interioară și să mergem în tăcere, în liniște, mai cu viteză redusă, în ghilimele de rigoare, către un anumit scop pe care îl avem. Mai mult decât atât, poate să fie și o zi de joi care predispune, așa cum am zis, și spre mici mari orgolii. Aici trebuie să fim atenți cu orgoliile pentru că nu sunt bune și de asemenea trebuie să fim puțin atenți și pe partea aceasta de drame, da? De drame. Da, mă uit după tarotul meu, dar nu-l găsesc, motanul e aici și nu mă lasă. Hai să vedem ce spun frunzele de ceai și, dragilor, vă reamintesc că doar pe aplicație găsiți filmările zilnice gratuit, da? Nu pe site, nu în altă parte, da? Și când intrați pe aplicație, dacă unii mi-au scris, probabil sunteți dintre voi care intrați la articole, da? În loc să intrați la videoclipuri. Citiți acolo, scrie videoclipuri și acolo intrați. Da? Se pot vedea videoclipurile gratuit doar pe aplicație. Atât. Da? Nu pe site. Bun. Și avem așa un foc de artificii, da? Poate să fie și o zi în care entuziasmul din noi să strige prea tare, iar apoi avem o putere personală foarte mare și pace. Toate acestea pot duce către succes. Uite, poate să fie și o zi de joi în care ni se recomandă să ne folosim acea forță interioară într-un mod pozitiv, da? De asemenea, e bine ca în ziua de joi, repet, să nu ne grăbim. Uite, mai avem noroc, deci poate să fie o zi și norocoasă. Până la urmă e ziua lui Jupiter, Jupiter e prin rac, poate să fie și o zi în care avem noroc, doar că, repet, e o zi așa cu mici mari artificii pentru toată lumea, iar la bază avem leul. E timpul să acționezi. Da, e timpul să acționăm, e timpul să ne învingem o teamă, doar că, repet, e bine să ne informăm înainte. Da? E o perioadă așa, să știți, în general și pe cer, în care ni se cere să fim prudenți pe partea de informații. Da? Uranus, care este în zodia Gemenilor, face quadratură pe la noduri. Este la grad exact sâmbătă, dar ea se simte deja și o să se mai simtă. Și este un mic mare haos informațional. Da? Că tot discutam și despre situația, da, că, nu știu, nu se citește cu atenție. Spre exemplu, în cazul meu cu aplicația, da, nu se citește cu atenție faptul că se poate vedea gratuit videoclipul respectiv, da, scrie mare acolo. Acum, da, mai mult de atât nu prea se poate face. Vă mulțumesc celor care sunteți alături, vă mulțumesc pentru like-uri, comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Și dacă vedeți că mai sunt oameni care nu înțeleg unde să meargă și pe ce să apese și nu citesc cu atenție ce scrie acolo,
vă rog să mă ajutați, da? Să mă ajutați. Bun, vă invit să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră, pentru că e o zi în care ni se cere să fim puțin prudenți, da? Poate să fie și o zi în care, știu eu, întâlnim tot felul de oameni care să ne lumineze, doar că, repet, e bine să nu ne aprindem noi și să avem impresia că le știm pe toate, pentru că nu e așa, da? Pentru că nu e așa. Dacă vrei să vezi ce se întâmplă pentru zodia ta, repet, intră în aplicație, aveți link și în primul comentariu. Am văzut că sunt și persoane care nu deosebesc ce înseamnă iPhone, Android, în fine. Și am lăsat acolo exact în comentarii, la iPhone am trecut iPhone, iPad, la Android am trecut mărci de telefoane, nu fac reclamă, dar n-am altă variantă, da? O descărcați gratuit de pe Magazine Play sau App Store și vedeți acolo previziunile acestea, se pot vedea și gratuit, repet, da? Și sunt și traduse în mai multe limbi. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de joi cu multă înțelepciune și nu uitați, nu vă grăbiți, informația e bună joi, avem multă intuiție, dar e bine să ne păstrăm niște limite și e bine să nu reacționăm așa la primul impuls, prima informație, că v-am zis, e o perioadă în care trebuie să fim foarte, foarte atenți pe partea aceasta. Că, uite, e o perioadă în care, așa cum spuneam, nu știu, cineva face o postare, scrie un comentariu, altcineva citește doar două cuvinte din postarea respectivă, după aia interpretează, răstălmăcește, face și după aia văd și alții și după aia și alții la rândul lor iar răstălmăcesc informația. Deci e o zi de joi bună dacă mergem să ne informăm direct de la sursă, da? Nu din zvonuri, nu din părerile altora, că fiecare om e cu adevărul lui, e cu înțelegerea lui, conform educației, conform culturii, e normal să fie așa și e frumos pe de altă parte că fiecare vede bucățica lui de realitate. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de joi cât mai bună și ne vedem în aplicație.